Cristina, bună dimineața! Bună dimineața! Dragi călători ai timpului și exploratori ai necunoscutului, bine ați venit la o sesiune de investigație, unde avem ca instrument hipnoza regresivă. Astăzi vom descoperi împreună careva din tainele uitate și ascunse ale istoriei. Dacă simțiți că energia voastră are nevoie de un reset profund, să știți că vă putem oferi servicii de purificare energetică și ezoterică personalizate, atât prin sesiuni online, cât și prin fotografie. Astăzi Cristina va intra în stare de hipnoză profundă fără să cunoască subiectul investigației. Eu voi decide unde mergem, iar ea va descoperi totul în timp real. Așadar, relaxați-vă și pregătiți-vă pentru o călătorie transcendentă. Vă urăm o visionare captivantă. Cum găsești acest spațiu, Cristina? Bine, Minunat. Ne ridicăm nivelul energetic și vibrație până la maximum posibil. 1, 2 și 3. Și mergem într-un spațiu prielnic pentru a efectua sesiunea de investigație de astăzi. 1, 2 și 3. Ne activizăm protecția. 1, 2, 3. Număr de la 1 la 3, iar tu te conectezi cu informația legată de tema de azi de investigație, care este vinovăție moștenită și venerarea osemintelor. 1, 2 și 3. care era a doua parte? Venerarea osemintelor. Maștelor sau Da, mușilor, da, a strămoșilor nu. și a logotelor? Moașilor celor sfinți, așa numiți sfinți. Cristina, Ok. ce vezi când auzi cuvântul moaște înainte de a avea o formă religioasă? Un ciclu de transformare, de integrare a structurilor de către planetă, cum iau oasele și le absorbe și reciclează. Le transformă, da? Da, Simți energia unui os venerat ca pe o ancoră sau ca pe o poartă. ok, sunt încă în trecut cumva Mhm. și văd ca primul seminte niște oase care au fost luate și puse pe altar, dar nu de om, ci de animal. Puse pe un altar făcut de piatră, rocă, și omul din față a început să le venereze, să se roage cu intenția de a să alchimiza, transforma și el prin acele puteri invocate, dar spre pământ, spre forța pământului, nu către o deitate anume pe care le cunoaștem noi, ci a Mhm. pământului, a mamei, cum spuneau ei. Dar, da, aveau cunoașterea de a le venera. Cumva au pornit ca nevoie interioară din piept, din cauza că erau conectați la tot ce este. Știau că este un tot, un, un întreg din care fac parte. Conștientizau că este ceva care vine din internul lui, Da, o necesitate a lui. Mhm. mai încolo s-au focusat foarte mult pe o nevoie internă de a se răzbuna
că a fost treptat trecerea de a venera acele oase sau nu neapărat că nu acele oase, că nu vedeau oasele ca fiind subiectul venerației, ci forțele dincolo. Mai întâi ca să aibă o vânătoare abundentă, apoi ca să se răzbune, fiindcă au dat de anumite cunoașteri fragmentate, cumva mai demonice. Adică Și au ca pe o început să... poartă. Da, pe urmă ce se făcea poarta, poarta au făcut-o într-un fel demonii, forțele respective, mai joase, dar au deschis-o în interiorul lor, la urechile lor, în diverse locuri din corp, pe diferite frecvențe, pe ura lor, pe ciuda, pe discordii și au pornit separat cumva un proces de venerare, le-au transmis cum vor ei să fie venerați, de fapt cum să le fie aduse sacrificiile, oasele și au început să fie cumva nu numai oasele, ci și carnea, sângele adus acolo pe altar. Pe când, de exemplu, la o moaște om, energia este trasă în sus. De asta cumva s-ar mumifica, s-ar face așa ca o stafidă. Nu este trasă de către om în acel moment. Este conectată energia din acel moment, din trecut a omului considerat sfânt, dar nu sfânt, ci conectat la planetă, la loc, este luată energia lui și pusă în cupol, ca să zic așa, în tot ce este în aer, în nu filament, în partea, în carcas. Mhm, mhm. Care e prima ta amintire dintr-un ritual unde moartea era celebrată, nu plânsă? Ah, ok, nu a venit amintirea ca ce ne-am aștepta. A venit că a venit un șarpe acum, văd un șarpe în fața căruia îi sunt puse ofrandele morții. Cumva este oferit un copil uh, și de aici este preluat de către șarpe să fie reîncarnat. Când a apărut frica, văd, cumva frica de, nu de moarte. Cumva este o separare între el și ființa care este, adică partea subliminală. Se crede mai prejos de forțele naturii, entități și atunci își pune acord, își face un acord, face un contract, își pune viața în mâinile unei entități și văd asta cum este preluat de un șarpe foarte mare și integrat cumva. Toate încarnările lui sunt făcute în interiorul acelui șarpe și apoi în lume, șarpe, lume, preluat de șarpe și alchimizat, transformat, își devine parte din șarpe. Este o programare. Informația vine că e a pământului și cumva a unor pământuri sau planete de 3D, 4D, 5D până și 6, când, când are o anumită fizicalitate, are un anumit filtru de uitare. Și cumva că din moment ce te încarnezi aici, îți iei anumit filtru și devii parte nu din identitate, din planetă. Accepti termenii de aici, de fizicalitate
vrei să colaborezi cu planeta, devii țărână și atunci tot avatarul tău este susținut de planetă. E un filtru. Mhm. Cine a decis prima dată că un om mort merită o categorie specială de venerație? Copii. Bine, strămoșii, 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 Mhm, unii mhm. ne putem duce, dar copiii, pentru a prelua înțelepciunea și puterea, înțelegeau cumva ciclu, repetiția, că informația este peste tot și îi dai însemnătate, poți să mănânci și pământ sau orice aduci în gură, în structurile tale, în aer, prin elemente cumva, de asta au apărut mai încolo și vrăjile pe elemente, cumva le-au fragmentat din ce în ce mai mult și a ajuns să aducă înțelepciunea înăuntru lor din cauza că aveau nevoie să nu se piardă cunoașterea, nevoie de a se face un clan, o putere mai mare, cumva că tu, ca individ, nu ai putere mare, așa De considerau plină. ei. Da, și atunci tragi forța dintr-un clan, dintr-o forță mai mare. Numai că eu vorbesc despre ce era la început, fiindcă acum e cu totul diferit. Divers. Mhm. Da, cumva mm, Iahve, la el în mod special, specific, el a luat informația asta, particularitatea asta noastră a planetei și o pus-o în termenii lui și în condițiile lui, în modul lui de a experimenta. Și a făcut-o pe o vibrație foarte jos. E ca un mod de a sta în karmă, de a fi venerat, de a trage el foloase. Un foarte bun businessman, ca să zic Mhm. așa, dar pentru el. Telepatic, simți că acea decizie a venit din iubire sau din calcul inițial? Din frică, din frica de a fi separat. Din Că frică. aici, mai ales în acele momente de mult, foarte de mult, frica văd venind din pământ, din pământ, cumva, din elementul, mai ales din elementul pământ. Separare, dar din cauza avatarului. Din cauza că planeta în sine se transforma, aerul iarăși își schimba particularitățile, eh, adică nu era densitatea de acum, fizicalitatea de astăzi. Și în momentul în care planeta s-a transformat, își ridica sau scădea vibrația, au acceptat tot felul de forțe, mai ales atunci că au venit și alții pe planetă, au trebuit să integreze forțele care au venit sau pogorât sau fragmentat sau divizat. Și atunci, din cauza că lumea călca pe pământ, se mânca, cumva nu se spovedea. Care este cuvântul? Luau pământul de jos și îl ducea la cap, cumva, și îl duceau și îl și gustau. Și atunci luau programele pământului de frică, teamă, dar frica respectivă era adusă de acele ființe care au venit aici, uh, de căderea lor. Ei simțeau frică și atunci au împrăștiat în pământ frică. Nu a fost alegerea părților subliminale în avatare de atunci să simtă frica, dar a fost alegerea lor de a veni aici și de a fi în întregime cu planeta. Că, pe urmă, văd forțele dinăuntru, acele care au venit, că nu au fost integrate neapărat, ci, din contră, s-au emancipat, au refuzat să fie integrate de câte planete îngrijite,
Și-au căutat să-și facă ei cuib mai mare și să guverneze ei, mai ales când au dat de oameni, mai ales când au ieșit parțial din frică. Așa au început să fie mai conștienți că și ei au avut un proces lung prin care au trecut de a ieși din frică, de a putea vedea mai rațional. Și în momentul în care au putut să vadă mai rațional, fiindcă frica lor era deja subtă de planetă, cumva au dat energia respectivă, nu au alchimizat-o ei, nu și-au asumat-o ei ca să o proceseze, au început să fie mai raționali, mai mentali și au folosit toate mijloacele ca să aducă mediul să le fie favorabil lor. Asta înseamnă, în alți termeni, ca să se înțeleagă, a, foarte mult sânge. Au început să împrăștie discordie, au început să împrăștie cutia Pandorei, toți. Da, aici avem noi ca cutia Pandorei deschisă în lume, toate frecvențele respective. Ce cult mai vechi a fost înlocuit când a apărut primul sfânt? Ok, primul sfânt, cum îl știm noi, văd că a apărut odată cu Iahve. Bine, mai este o noțiune de sfânt prin China, de exemplu, pe partea de China și prin Brazilia, pe acolo, dar sfânt, cum știm noi, îi venit de la Iahve, a, combinat cumva anumite forțe s-au reciclat acolo niște aspecte de la egipteni, din sângele Africii. Ai, în mod de a spăla pe creier, un fel de implant, e o structură energetică de-a lui Iahve, de venerarea oaselor, în programare, implantare. Repetă, te rog, puțin întrebarea. Ce cult mai vechi a fost înlocuit când a apărut primul sfânt? De programare interioară. Un cultul, nu neapărat cult ca religie, că aia cumva, hai să vorbesc în două feluri. Sunt două lucruri care s-au reprogramat, s-au suprascris. Culturile de care vorbești, adică acele forțe transmise de la început, reciclate sub diferite forme, din Atlantis, toată energia negativă care a fost trasă prin dracul reptilien, toată nu alchimizată, folosită, structurată în religii noi, care au trecut de la egipteni, de la toate formele de animism din Africa, fiindcă erau foarte multe triburi considerate nu păgâne, sălbatice, care veneau tot felul de entități, nu micuțe, ale naturii. Uh, Toate alea s-au reciclat și au venit sub formă de Iahve. Dar separarea care s-a mai făcut este dinăuntru, de conectare cu Universul. Cumva deasupra ei puteau să vadă dacă se focusau planetele foarte bine și viețile dincolo, de pe planete cumva. Dar o dispărut, o apărut o separare, în, dar o s-a făcut înăuntru sufletul, a apărut sufletul, așa cum îl știm noi la început. Vezi un templu păgân și acum deodată o biserică. Ce s-a mutat din planul subtil? Ok, un ciclu practic, văd. Treptat,
ciclurile au nevoie de o împrospătare. Uh, la început, cumva, în aceste biserici, forțele par foarte benevole. Adică este un aer, o atmosferă, energie programată, dar simțită, percepută ca nu e evlavie, duioșie, ca o stare foarte înaltă de spirit, de apartenență, de colectivitate, ca un dans hipnotic în care te simți foarte bine conectat cu tot ce este, mai ales cu cei de acolo. Îi văd pe toți uniți ca într-o horă, stând pe pământ și ca în jocurile tribale, lângă foc. Dar ce văd că pe urmă cumva forța care se transmite de la cei care au fost considerați păgâni la biserici este transferată treptat, își face loc treptat, fiindcă ar fi refuzată dacă s-ar face deodată, ar fi posesie. Pe alocuri s-a făcut direct, dar către serverele centrale sau către preoți sau către conducători. Și mereu cumva acolo a fost o forță mai intensă transferată dintr-un cerc păgân în cealaltă parte, dar către mase s-a făcut treptat în, în același fel în care o, o broască nu-și face, nu simte când este fiartă cumva, când este într-o oală, nu simte că că fierbe din moment ce focul este treptat. Apa se încălzește treptat. La fel și masele n-au simțit treptat, dintr-o dată. Când au fost dintr-o dată transferul făcut, au fost foarte multe bătălii și în felul ăsta cumva au putut să se programeze. Um, Cumva toate războaiele pe care le-au purtat biserica au fost de fapt transmitere masive de date dintr-un program păgân um, la ei. De fapt, nu păgân, ci anumite forțe, aceleași forțe de care împlegisăm înainte, malefice transferate. Fiindcă doar în modul ăsta puteau să le primească, ca printr-o forță exterioară. De bunăvoie în interiorul lor nu le primeau. Și atunci creau situația în exterior astfel încât să fie primit. E un ciclu și se repetă la câteva sute de ani, Un algoritm 700. repetitiv, da? Da. Ce zeitate a fost prima dată deghizată într-un sfânt cu același nume? Ia. De același nume? Mhm. An... Ok. Același nume să fie și Sfântul și entitatea pogorâtă? Da, Ok. Într-un fel, niciuna. În ce sens? Numele Sfântului, chiar dacă, de exemplu, Spogara Iahve, venea, dar nu avea același nume, ci puțin diferit, avea același, nu un sufix. pic mascat, da? Da, din cauza că el avea nevoie de o anumită programare să fie transferată prin acel sfânt, o anumită informație să fie trimisă. Și atunci era o parte din el, dar o parte din programarea care avea nevoie să se facă. Dar automat lumea știa ce forță e în spate și de asta apăreau tot felul de nume de venerare a acelei entități și ei, prin venerarea lor, prin venerarea unui sfânt, de bunăvoie, din cauza că recunoșteau forța din spate, îl făceau portal. De multe ori și omul de rând sfințea sfântul.
ca zic așa, îi dădea putere, puterea Mhm. lui, ca să primească, că îl vedea din exterior, gen, da, adu cuvântul Domnului și atunci trimitea spre el o frecvență, îl îmbrăca pe Sfânt, ca să fie mai puternic, să fie poarta, să fie ce are nevoie omul. De asta apare și conceptul că, gen, credința ta te-o salva sau credința ta ți-a produs miracolul. Din cauza că e o putere transferată. Ideea aici, programul de la început, a, că faci parte dintr-un întreg și transferi informația prin elemente, prin moaște. Adică se poate observa cum este de fapt un mecanism. Prin cedarea puterii tale, îl transformi pe celălalt, primești și tot așa. Care au fost numele transformat al lui Iahve? Jehova? El, El. uh, da, mm, ai Micael, Rafael, Mhm. El. Tot timpul e el. mm, da, da, sunt foarte multe peste tot, peste tot trebuie centuar să deschidem ochii, urechile, să vedem terminațiile, limbajul nostru, e un cod al lui, mai ales cum avem noi numele, care se termină mereu în același fel, e o anumită programare. Mm, Asta vrem să te Totul. întreb când ne adresăm la o persoană, persoana trei, la el, automat ne conectăm la Iahve, Parțial, parțial. parțial, dar nu direct, cumva creăm porți, mereu. Creăm, că e cuvântul logos. Uh, uite că, da, și unul dintre rolurile Sfinților și al lui Isus atunci a fost de a aduce un alt program în noi cu cuvântul logos, da, să creăm noi. Am primit un alt fel de limbaj, algoritm Mhm. și atunci, da, mai ales evreie, programează într-un anumit foarte brut, material condensat. În funcție de limbaj, de gramatică, se dispersionează cumva concentrarea asta. Și noi suntem undeva de la 1 la 10 la condensare de nivel 7 de materializare, cumva. Dar E evreie, bun. limba, 9,8 ar fi condensarea programului lui Iave, materializarea forțelor. adică Adică spus de prin asta, limbajul este, primim un link, adică accesăm un link. da, primul link. Și cumva și de asta anumite slujbi sau anumite vrăji sau anumite incantații se fac în anumite limbi, din cauza că au o anumită terminație, dar nu terminație, bineînțeles, un link mai de acces mai direct. Uh, ca și cum ai suna la urgențe sau de asta cheile lui Solomon erau pe apelare directă a forțelor sau sigiliile lui. Că în momentul în care știi să faci conectarea, ca și la noi, cum este lumina, că avem tot felul de, de la întrerupător, la stâlpi, la centrală, la fel, dacă știi cum să faci în o gramatică, structura forțelor să fie cât mai directă, prin apelare directă, apelezi mai rapid, mai intens, le simți mai bine, adică nu într-un sens pozitiv, dar o să înțeleagă fiecare. De asta la liturghie se face apel la Evanghelie, că e de fapt o structură, o Se codare, folosesc și nume evreiești parțial, parțial pentru a evreiești, cum le mări știm noi. procentul, da, de conectare. Da, da. Cumva aici îl văd pe Bal,
Din cauza că, din cauza pământului, din cauza limbii noastre, are o conectare cu sângele nostru pe limba, dar limba fizică de articulare cumva. Și în momentul în care articulezi, creezi un anumit câmp în jurul tău și dacă iei programul de la școală sau de la părinți, ai încărcătura energetică a unui cuvânt preluată de la altul, nu ești conștient de ceea ce creezi. De asta, când ești adult, ar mai trebui să treci încă o dată prin dicționar și să te întrebi despre toate cuvintele pe care le folosești, ce sens au, ce sens le dau. Și atunci devii conștient de ce vorbești. Acele sinonime Da, multiple, da, suntem foarte bogați noi. în linkuri de acces. Link-uri, sigilii și de asta câtă putere le dăm la o seminte, la moaște, prin graiul nostru, prin ceea ce cerem, prin structura rugăciunilor. Repetiția, că toate rugăciunile sunt repetiții, mereu repeți același lucru, e o structură. Și la fel poți să programezi tu, să iei aceeași structură, dar să o programezi spre ceea ce dorești cu forțele sursei, nu cu ceea ce este. Fiindcă e cuvântul tău, ai dreptul să-l creezi așa cum dorești. Preiai algoritmul și îl folosești după intenția ta Da, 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 da. Aici e puterea ta e unde îți de dai creație. energia, da, unde ți-o focusezi. Cum se numește contractul energetic semnat de mulțime când acceptă un nou martir? Sacrificiu în masă, se cheamă război. Război. Energetic, da. Pornește încă o dată un război în interiorul tău care se reflectă în afară. În momentul de față se formează un nou contract energetic. Parțial pe locuri, da, se fac, da. Mă uit Vorbesc în de jur cele și da, se conflicte face. Mhm, militare care mhm. Da, la ele mă referam și eu. Parțial în sensul că văd mai multe contracte în acele zone. Sunt mai multe programe, arhetipuri care se descarcă. unde se duce suferința martirului după moarte. E primită în gândul de colectiv. Este transmisă în sens că el nu și-a puterea cu el. Um, și-o lasă aici, așa cum Buddha și-a lăsat înțelepciunea într-un ou, așa și sfinții nu și-au puterea cu ei, că fiindcă puterea asta în primul rând nu e a lor, ei pot și ei ca spirit înțelegerea, dar toată energia asta creată aici de experimentare rămâne împrăștiată în oameni ca conectată cumva, nu meduză, că nu văd sub forma unei entități, ci din pieptul fiecăruia din minte, din picioare, din mai multe locuri, văd conectată cu energia martirului la fiecare om, mai ales cei de pe aceeași religie, același program. Și atunci și Sfântul devine prins într-o structură energetică, dar în rai cumva, unde este unde sunt moaștele, este un tunel mare de energie. Din acel tunel mare de energie se transmit
peste oraș, peste localități, au anumite informații cu polii. De asta nici nu putem să vedem, de exemplu, navele extraterestre, dacă avem clar vederea activă. Trebuie să dăm mai întâi cumva acel strat ca să vezi navele, fiindcă e mai întâi programarea religiei. Așa, din stâlpul respectiv, care se înalță până în ceruri, ies diverse lucruri. Sfântul stă sus, în cer, cumva, în anumite locuri, pe anumite frecvențe, sunt grupați, structurați pe programele pe care le au, că sunt pentru copii, pentru boli, pentru diverse lucruri la care să apelezi. Și atunci ei stau și ei structurați pe anumite, uh, în anumite zone. Dar îi prins și tu ca om, fiindcă tu te rogi și îl faci mereu pe el portal, îl faci cale de acces, îl prinzi în lanțuri. Așa că el, ca parte subliminală, a avut o anumită intenție înainte de a fi corupt cu programarea asta. A avut intenția inițial bună, fiindcă nu poți să devii sfânt fără să n-ai o intenție la început bună. Dar intenția se modifică. Da. Fiindcă, na, sunt și legile Universului de dualitate, ah, de polarizare, de contrast, de oglindă, și ei nefiind conștienți de lucrul ăsta, automat au intrat în lumină, dar în contrast cu întunericul și lumina au atras întunericul și tot așa mai departe. Și mai ales că ești programat în structura creștinismului să te lupți cu întunericul. Asta înseamnă mereu să fii în dinamicul, mereu să fii acolo, în aceeași poziție. Când simți prima undă de vină moștenită, ce culoare are? Ok, prima e roșu-galben, că vine ca informație, după care se transformă în roșu-negru. E foarte electrizată, din cauza că se transmite în primul rând, prin organele noastre sexuale și prin cuvânt. Dar văd partea feminină făcând lucrul ăsta. Primele două ceacre, da? Da, Este când acea... ca timp, te referi și ca timp, când văd, în timpul istoric, în Da, timpul nostru da, vieții omenești, a, istoric, istoric. ok, a, la moarte. Când este o durere, cumva ai Mhm. mustrări de conștiință, când vânau și nu erau atenți sau simțeau că au murit din cauza lor, dar din atașament, din dragostea asta lumească, au apărut cumva vinovăția și transmisă mai departe ca frică, mai ales pe urmă, după ce fiecare zeu și-a făcut grădina lui, perimetrul lui, au fost au înconjurat mereu oamenii cu lucrul ăsta și programat. Și-au folosit partea feminină pentru asta. Pentru asta erau ele fabrici de copii, dar de programat copii. Este această vină o travă lichidă sau o plasă? Prima oară a venit informația ca și gaz, ca și praf, dar apoi a venit prin sânge și prin pământ, prin toate elementele. Chiar și Mai prin mult sau mai foc? puțin, adică
parțial, în combinație cu alte elemente. Aer. Da, fiindcă fiecare element are atât cumva pozitivul și negativul. Poți să te ardă, poți să te purifice, poți să te hidratezi, să-ți potolească setea sau poți să-ți inunde. Și tot așa. Adică e o scară foarte mare. Cine a spus prima dată, ești vinovat de o greșeală pe care n-ai făcut-o tu? Karma. Ah, ok, în diverse zone a Pământului a apărut lucrul ăsta. Dar prima oară au venit la entități, nu au venit la oameni. Îi văd pe ei dând vina unii pe alții pentru uh, căderea lor. Dar căderea lor în vibrație, nu că o căzut aici și-o rupt o aripă, s-au fragmentat, s-au divizat, s-au împrăștiat. Așa a început să dea vina unul pe alții, Cum au preluat-o oamenii, această vină? prin programările lor. Mai întâi, cum am zis la început, că au luat-o involuntar, făcând parte de aici, din structurile pământului, dar pe urmă au fost programați prin îngrădire, cum îngrădești niște oi, așa au fost îngrădiți oamenii, hibridizat, fiindcă fiecare și-a făcut o grădină a lui, o grădină, un rai, un Eden, fiecare entitate și-au programat oile cum au dorit ei. Și-au făcut să fie niște oi de carne, niște oi de lână, pentru ce aveau nevoie. Vezi momentul exact când ideea de păcat originar a fost codificată. Cine ține pana? Ok, suntem pe nava extraterestră în momentul în care se făceau experimentele de Adam și Eva. Um, Structura lor a fost făcută să fie programat cumva că ești fiul pământului, că ești fiul făcut de cineva, că l-au programat să fie într-un anumit fel, ca un avatar, m, bineînțeles. Dar nu e păcat. Păcatul în sine a venit pe urmă prin sânge, prin sacrificiu, nu prin cunoaștere. Că mai este într-adevăr, este Lucifer cel care vine sau șarpele, sau Prometeus, sau mai sunt cumva în macro anumite lucruri asemănătoare cu păcatul. Dar aici, la noi, îl văd legat de programarea ADN-ului de sânge. Cumva, și prin Adam și Eva, sau cum se zice că sunt primii oameni, dar și pe urmă către conducători, către lideri, ca o altă programă. Ei tot încercau altceva pe ei, alte experimente. Dar e ceva transmis de la ei. Ei aveau lucrul ăsta, entitățile mă refer, și l-au transmis, l-au programat, de fapt, sunt niște frecvențe, păcatul. E o frecvență de deschidere către anumite forțe nebenefice nouă, ca să ne stăm mereu pe aceeași structură, să fie mereu karma, să fim în acel șarpe mereu. Ce se întâmplă în plexul solar la un om când aude ai fost mântuit, dar rămâi nevrednic? Dar nu este vrednic.
dar rămâi nevrednic. Ah, oh, aoleu. Ah, îl scindează cu totul, îi ia puterea și dă în cap. Asta se întâmplă într-un plan energetic, îi ia puterea efectiv și îl prinde de jos, îl trage în pământ, în energiile joase de vinovăție și în programe că uh, nu ești destul mereu, trebuie să te dovedești Mai încearcă o dată? mereu, mereu Mereu. și încă o dată, și încă o dată, și încă o dată. Când ești evlavie, când ai evlavie, ai de fapt alte programe. Când ești vrednic, ești în contract cu niște arhoni, că ei induc programele astea de ești vrednic. Și atunci ai programul salvatorului, ai alt program. Cum se atașează această vinovăție de linia lui ancestrală? Ca un cordon În, umbilical întunecat? nu-i întunecat prin frecvențele joase, dar foarte energizat prin faptele, gândurile oamenilor. De asta îl văd cumva puternic energizat, adică strălucind. Sunt noduri peste noduri karmice, gânduri, proiecții, da. Ai, și energetic vorbind, foarte slinos, ca zic așa, foarte dens, foarte, foarte joasă vibrație. Și da, te strangulează, după care se transformă în entități de acolo, de el se mofează entitățile și se hrănesc cu energia de acolo și prind alt contur, prind altă materialitate, altă condensare, cresc în rang. Ce zeu antic cerea sacrificii de vinovăție înainte de a exista conceptul de păcat? Ce ziua antic. Ok, depinde din ce timp vorbim. Că zei antici de timpuri diferite, cumva o parte care sunt cunoscuți um, de umanitate uh, și o parte care nu sunt cunoscuți. Primele pe care le identific eu sunt forțele astea care au venit atunci, mm, la început și s-au pogorât, au căzut. Fiindcă este vorba de, cum zic, trecerea lor în planul ăsta, au făcut să aibă nevoie de anumit combustibil și să ceară lucrul ăsta. O parte din ei sunt reptilieni pe care îi știm noi, o parte sunt îngerii căzuți, o parte sunt zeii pământului sau vulcanii. Apoi, în fiecare religie, indiferent de ea, la Hinduși, și acolo erau sacrificii de sânge nu complete, mai mult spre anumite entități joase, adică nu cele care erau considerate benefice în sensul ăsta. Acelea doreau anumite sacrificii de sânge în timp, să intri în contract karmatic cu ele, nu direct sânge omoară pe cineva, ci sângele limbii, sângele neamului, alte lucruri care tot sunt încadrate în sânge. Da, mai mult în felul ăsta, dacă vrei să dezvolți o anumită parte, zi. Nu. Când un om privește imaginea unui sfânt martir, care parte a creierului lui se activizează prima? Ah,
Ok. Mai întâi am văzut partea de sus de aici, dar după care se face conectare uh, cu toate, cu toate părțile creierului, înăuntru, în glandă, uh, la spate, pe structură și în inimă. Cumva depinde foarte mult pe ce frecvență ești, cu ce intenție ai ajuns acolo, ce program are Sfântul, osemintele. Depinde, dar bineînțeles, toate au venit mai întâi pe aici, pe sus. Mai sunt cei care practică foarte mult iubirea necondiționată și atunci ei simt că s-ar conecta mai întâi cu pieptul. Deși văd că tot pe sus, prin coroană. Moartea violentă, sacralizată, oprește un proces natural de evoluție a sufletului? Repetă? Moartea violentă, sacralizată, oprește un proces natural de evoluție a sufletului? Ahem. Mm, Depinde, dacă vorbești pe structura lor, îl poate arunca cu câteva ranguri sus, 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 adică devine sfânt, sau pe evoluția lui devine prins câteva miliarde de ani. Um, da, deci depinde din ce punct de privești. Faptul că este persecutat, de exemplu, sau omorât într-un anumit fel, foarte violent, îl face să fie prins în acel program mai mult, din punctul de vedere a creștinilor, este un lucru foarte bun, este ridicat la rangul de sfânt, mai ales după ce este canonizat. Până a fi canonizat, mai are o anumită libertate, ca zic așa, Mhm. din cauza că sunt mai multe forțe din natură care se mufează la el, se prind de el. Dar după ce este canonizat, sunt puse lanțurile mm, și este prins în structură. De asta noi a pe cineva din acea structură nu e eliberarea din sensul cuvântului că este extraordinar, este ceva uimitor, ci pur și simplu, nu știu, ar trebui să fie atât de natural, atât de... mm, Nu e ca și cum e salvare, nu? Nu e liberare noțiunea de salvare, ci e liberare, pur și simplu ești liber să pleci. Um, nu știu să înțeles ce am vrut să zic, că noi, de exemplu, dacă eliberăm pe cineva, nu e în sensul de salvare, ci pur și simplu e conștientizarea lui, uite, ai puterea asta, ai calea liberă. Nu e în sensul de salvare, e program salvator. Este o conștientizare pentru el doar, Da, e descătușare, dar descătuș, iarăși da. nu, da, nu am cum să livrez în limbajul. Este limitat. Sunt de cei care o fac conștient pentru a deveni Sfinți, sfânt. parțial. Sunt prinși, dacă sunt prinși de ceva, sunt prinși de iubirea pe care o simt, de starea aia din piept atât de mare, lumina pe care emană, e o stare vibrațională. Și atunci ei devin ca o sferă luminoasă, dar pot să fie luați și pus așa în palmele entității și pus în partea asta. Și apoi în partea asta, fiindcă ei stau mereu în aceeași frecvență. Da? Și cumva din cauza că sunt în sistem, ei permit să fie luați în mânuți și purtați cu voia Domnului. Da?
Dar parțial, din cauza că ei vor să simtă starea respectivă, vor să se înalțe cu spiritul, parțial din cauza asta stau acolo. Adică nu ai cum să fii într-un sistem dacă nu te prinzi pe ceva. Asta e hook-ul lor. Dar în mod normal, mulți dintre ei refuză. Um, Știind pe urmă să refuze și ajutoarele din afară. Ce Grigor se hrănește din lacrimile vărsate în fața unei statui de martir? Mulți, foarte mulți egregori de la entități egregori. Egregori de sacrificiu, egregori de suferință, de plâns, durere, disperare, stare de milă, compătimire, din asta de complacere, am zis suferință. Pe urmă mai sunt egregoarele religiei, egregoarele de refacere ciclică, de transformare, de înțelegere, de proiectare, dualitate. Foarte multe conectate din egregor. 99% dintre egregoare au programul de a se hrăni de aici, de la lacrimile puse în fața martirilor, fiindcă acel martir devine o oglindă a ta și atunci tu faci un portal cu acea oglindă pe care o ai, o transferi acolo suferința și se duce exact unde trebuie, între ghilimele, unde este mufată. Dar de ce suferința este mai venerată decât bucuria în acest sistem? Fiindcă e vorba de polaritate, dualitate, cu cât s- poți să simți un lucru prin lipsa lui, prin polaritate. Simt că te iubesc prin indiferență. Simt că îmi este bine, fiindcă mi-a fost rău. Și atunci, cumva, ciclitatea asta ar fi în mare parte. Cum ar De fi, programarea inițială. Așa, scuze. cum ar fi arătat o religie bazată pe sfinți vii, nu morți? Ce fain, ia să văd. Ok. Um, Sfântă noțiunea creștină. Af, nu mi-aș dori așa I- ceva. Sfânt în noțiunea că ești conectat cu sinele, cu universul, ar fi cel mai minunat lucru. În sensul că ar fi o conștientizare foarte mare, o permutare a realității spre o direcție comună de ascensionare. Nu ar mai fi egoism, am fi tot într-un fel de lanț. Dar dacă vorbim de sfânt pe alte religii, atunci vorbim de un lanț și o direcție stabilită de altcineva. Așa ar fi o închisoare mai mare făcută. Dar uite că sfinții ăștia se leagă cu stelele, adică îs 12 clase cumva, din cauza la 12 luni. Și atunci sunt acele 12 stele din jurul capului. I-a numit lanț. Și Paraschiva era legat într-un astfel de sistem. Ok, da, m-am dus pe fer, spune. Bine, ce simbol geometric formează fluxul de energie de la cel ce stă în fața unui sfânt, a imaginii sau a chipului sau a... Ce simbol geometric?
Ok, mai multe. Mai multe. Fiecare are un fel de codare simbol. Poate să fie de la cruce, poate să fie și ciocurei, poate să fie și o din sistemele astea alte. Trandafir poate să fie da, tetra, cum se numește. Poate să fie și steaua lui David. Unele, mai ales fecioarele sfinte, folosesc și asta a vieții, um, simbolul, copacul vieții, dar îmi vorbim nu numai de cele simple, cât și cele care se trag din simbolurile respective. În funcție de plan, prinde o altă noțiune, se schimbă, se mărește, nu mai este pătrat, este cub și tot așa. Uh, și celelalte simboluri care vin sunt asociate cu frecvențele respective, pot să fie cătușe, pot să fie spadă, pot să fie scut, pot să fie cele cunoscute de noi, gen fizic, nu oculte, ci fizic, totul devine, totul este simbol, suntem vizuali. Și simbol sonor pot să fie, simboluri prin toate simțurile. Starea de nevrednicie este o frecvență? Un set, Un set un de set frecvențe. indus. Da, și de programări și de contracte. Poate fi auzit, este un țâuit, un zumzet, A, parțial. Vine cumva că ar fi mai mult ca un cod Morse, un șir de frecvențe. Un țesuit e de obicei schimbarea frecvenței sau că este o altă prezență în preajma ta. Un foșnet poate să fie. De regulă simți că nu vine. Simți că persoana simte în momentul respectiv pe ce set, pe ce frecvență vine, ce set de frecvențe, simte și știe. Adică nu e o regulă stabilită. se percepe nu doar cu urechea, da? Se percepe cu starea Da, internă. foarte mult, mai ales starea internă. Ești tras în jos foarte tare în momentul ăla, de când simți așa că toate organele tale sunt trase, carnea că te scurci, te topești, dar nu te topești de dor, de bine sau ci de forțe foarte joase, magnetice. Care este scopul ascuns al cultului morților? Control sau extragerea energiei? Mai multe, reciclare, legale, legare, re. Cumva e vorba de transferul energetic programele societății, a structurilor pe care o au a Matrixului mai departe. În același timp, e ca și cum se depune un strat de piatră, cum le vezi acolo, știi, ca felii în rocă, așa e un strat energetic de morți, de care sunt îngropați, care sunt incinerați. Dacă sunt îngropați, atunci o să fie programarea puțin mai lungă, mai dură, mai programabilă de ei. Că sigilează
prin acele slujbe, acele oseminte și acele oseminte care corpul care putrezește se duce în pământ și structurile lor sunt luate pe de-o parte de pământ, dar inclusiv programarea energetică dată de contracte, de slujbe, dar și pe urmă deasupra să face o altă programare și vin și entitățile care se hrănesc din cadavru, din energiile alea care se fac atunci din starea respectivă, sau de metal sau de pământ. Adică sunt mai multe acolo. În schimb, uh, oamenii care își dau foc la oameni, la cei la morți, depinde cum o fac. Dacă o fac prin casă mortoară, atunci s- e o moarte mai bună, nu dispar programările mai repede. Dacă vorbim de o moarte, gen, de un mor care este ars la indieni, mai ales în acel oraș unde însăși familia uh, se ocupă de proces, de incinerare, atunci se înscrie energetic un program foarte oribil a lui Kali. Se Mhm. înscrie programul focului mult mai, mai bine, mai profund de distrugere, de cedarea puterii, că accepti cumva că ești mereu un nimic, o piesă în mai mare. Da. Ce se întâmplă cu potențialul creativ al unei mase care își proiectează speranța în oase? Ce se întâmplă cu viitorul sau cum? Da, cu potențialul creativ al unei mase Ah, poate. care își proiectează speranța în oase. Păi vecinii noștri asta au făcut. Ce s-a întâmplat cu ei? De exemplu, că acum au venit exemplul lor, au fost luată forța lor creativă și dată de către cel, cumva luată forța și reorientată înspre război, spre a manifesta acel lucru. Forța lor creativă este cedată. Mm, Și, bineînțeles, din cauza neconștientizării, neatenției, pur și simplu trebuie să fii foarte intențional cu... Chiar dacă te afli în fața unei moaște și chiar dacă poate că ai o anumită credință, uh, tot îți pot fi direcționate credințele în altă parte. Cum zic, că mai sunt semi-credincioși, cumva, dar este luată. Și sfântul respectiv, moaștele respective sunt folosite de către cei de la biserică care întrețin locul respectiv, de către structura lor, patriarhi și așa mai departe. Și pe acești indivizi diversi fac tot felul de slujbe dacă sunt sponsorizați și bineînțeles că fac în timp de război, de exemplu, și sunt luate acele forțe adunate de la enoriaș și direcționate spre sponsori, spre, spre nevoile celora. Dacă moartea e venerată ca viață, ce inversiune magnetică se produce în câmpul planetar? Ar fi ce fain, ar fi un dans continuu. Ar fi focusarea gen, că îți schimbi puterea ta pe ceva benefic, așa cum nu mai creezi în lume doar situații plăcute, ci din contră creezi un lanț de lucruri foarte mari, benefice, care sărbătoresc, o să continuu într-o continuă sărbătoare de conștientizare, de expansiune, să te bucuri de viață, înseamnă să fii prezent, înseamnă să faci fiecare lucru cu o anumită prezență și să-l sărbătorești, să fii uimit, să fii în... Cum?
completă expansiune. De fapt, ce ar trebui să facem, să sărbătorim în fiecare moment viața, fiindcă de asta venim aici, de fapt. Cum am putea o face? Uh, prin deprogramare. În primul rând, da, te programezi, gen, fie te deprogramezi dintr-o dată de toate și te focusezi pe viață prin atenție, fie uh, îți alegi tu modalitatea de a fi încăpățânat și sărbătoresc în fiecare zi viața prin prezent, prin a fi în acest moment pe cea mai bună frecvență pe care pot fi și se duce mai departe ca un bulgăre de zăpadă și viața ți se desfășoară în cel mai minunat mod posibil. Ambele sunt valide, adică fiecare modalitate este bună care se trece prin cap, atât timp cât tu îți direcționezi focusul pe viața din față. Adică nu-ți rulezi programe, gânduri, nu accepti gândurile care nu sunt ale tale, că oricum majoritatea nu sunt ale noastre. Hmm, Îl dai pur și simplu la o parte, te focusezi iarăși pe ceea ce dorești, îți spui mereu, îmi place ceea ce fac, îmi place, ce bine se simte. Realizezi în fiecare moment ceva pozitiv. Cine beneficiază de pe urma unei omeniri care se simte veșnic datoare? Mulți. În primul rând, entitățile. Um, Dragonul cel mare, mai mult, adică pe mai multe dimensiuni se transmite lucru. Entitățile în mare parte. Fiindcă ei direcționează energia asta să facă tot locul ca o navă spre direcția unde vor ei să se ducă. Entitățile, prin entități se înțelege toți ei, toate forțele, îngeri, demoni, extraterestri, până și pământul, mm, toate forțele astea la care ne-am închinat, ne închinăm sau ne vom închina. Mă refer ca nații, ca familie, ca tot ce este, care le aducem din exterior și le facem mai mari decât noi. Fiindcă atenția noastră este dată acolo și ei beneficiază de lucrul ăsta, dar dacă tu îți îndrepți atenția spre ceea ce vrei tu să creezi, atunci nu mai beneficiază nimeni de puterea ta decât tu. Tu și, bineînțeles, părțile sublinare care vrei să co-creezi și lucrul pe care dorești să-l extinzi, să-l expansionezi. Acum intrăm în camera unde se fabrică un sfânt. Ce vezi pe masă de operație spirituală? Ok, mai multe, mm, mai multe lucruri. Cumva masa asta spirituală se face prin anumite nevoi colecționate de pe pământ, din colectiv. Și se pune totul, acum văd într-un mod grotesc, că se pune în gura unei entități acel program sfânt, care este de fapt răpit, cumva îl văd aici în cazul ăsta, răpit. Și este înghițit de entitate, apoi scuipat. Le se implantează și lor
de exemplu, dacă vrea Sfântul să aibă cancer, să aibă programul cancerului ca să vindece pe cei de cancer, atunci îi implantează anumite lucruri în corp pe acea frecvență. Uh, sau îi pune implant la gât dacă să transmită cuvântul a Domnului, să le vorbească în limbi de foc. Da. Bine, el câteodată le percepe și nu le percepe, Sfântul, când este în acea stare, în acea sală, le percepe câteodată ca fiind sărătări ale îngerilor, ca un duh care vine. O parte din ei sunt amorțiți, anesteziați, o parte nu. O parte din sfinți sunt fragmentați, o parte nu. O parte din ei uh, sunt programați în suflet, în subconștient, în corp, depinde de ce fel de programe. Ustensilele sunt frecvențele, programele. Ei au fost aleși pentru moartea lor exemplară sau pentru modul în care puteau fi folosiți după? Își fac entitățile planului și din mers, dar și programate. Sunt care vin cu contract ca să vină să fie sfinți, martiri, întrupări a Duhului, a entităților, sau sunt și din mers care prin programul, printr-un botez sau printr-un blestem sau și încep să devină sfinți sau să aibă o anumită nevoie de cunoaștere, de ceva mai mult, că simt că se conectează cu ceva, dar nu știu ce și sunt curioși, se dezvoltă și entitățile atunci dacă ei au câmpul deschis sau prind unul de genul, o persoană de genul, se alăture călătoriei și încep să-i dea în față pe nevoile lui tot felul de oameni, evenimente și îl fac sfânt. Și depinde și ce program are omul respectiv, contract, fac pe urmă acord entitățile între ele și spun, bă, ăsta are potențial să devină într-un anumit fel, sau a venit vorbă direct de la șeful cel mare, hai să-l facem, adică putem să-l folosim, sau în anumite perioade trimit șefii cumva notificare că au nevoie de anumite părți subliminale care să poartă un anumit program, hai să vedem care este potrivit, hai să facem angajări, ceva Angajări. de genul. Da. Ce trăsătură de caracter este ștearsă sistematic din biografia unui sfânt pe care îl face venerabil? Mai repetă, te rog, întrebarea. Ce trăsătură de caracter e Mhm. ștearsă sistematic din biografia unui sfânt pentru a-l face venerabil? Ok. Stima de sine. Stimate sine. Da, stima de sine. Da, aș spune că voința, dar nu este același lucru, că nu e trăsătură de caracter. Nu, stima de sine e cea mai importantă, cea mai, cumva, care îți deschide câmpul și te lasă gol în fața lor. E ca și cum te predai. Ești dezarmat, Mhm, vulnerabil. Pentru asta, da, venerabil. da. Uite că acum m-am uitat la altă categorie de sfinți. Sfinții ceilalți care de fapt au fost entități, adică nu cei care s-au dus cu lumină, cu spirit dragoste și au avut dorința asta inițial, ci ceilalți care, de exemplu, acea regină care o transformat, o scos din Biblia anumite părți din ea și s-a canonizat.
ea ca să ajungă sfântă, de fapt n- nu este un portal spre lumină absolut deloc, nici măcar din asta parazitară nu este, și din contră, spre întuneric, spre void. La fel, sunt și alți sfinți care sunt de fapt demoni malefici, forți din astea care duc pe frecvențe foarte, foarte joase, disperare de ură. Și nici măcar nu se îmbracă în lumină, ci pur și simplu îi simți că sunt întuneric, dar tu ești atât de programat încât te duci la ei. Și atunci la ei nu este vorba de stima de sine, este vorba fie de contract în care s-au născut, l-au acceptat, fie de o traumă, un accident, energii foarte joase care și evenimente din viața lui, posesii și așa mai departe. Și atunci la ei trăsăturile de caracter nu putem vorbi din ceva de atunci, din acel moment, când nu e un proces prin care trece și devine sfânt atunci, în acea viață, ci vorbim despre vieți dinainte, de programări de dinainte, contracte, o succesiune de lucruri. Este un proces. Da. De ce atât de mulți sfinți au avut viziuni cu moartea mireasă și nu cu viața abundentă? Fiindcă au recunoscut că nu e cu nimic tot după tine, că e vorba de energie, vorbim în termeni energetici. Ei recunoșteau lucrul ăsta, că totul este o materie, o energie și atunci că totul se întâmplă dinăuntru, în afară. Bine, poate să fie vorba și de programare, dar e vorba de faptul că începi să recunoști totul ca fiind energie, ca fiind parte din, chiar dacă ești în programul de ortodoxie, creștinism, catolicism, hinduism, orice budism, chiar dacă ești sfânt în orice religie, tu recunoști că este totul energie, tot este frecvență și atunci nu te focusezi pe o viață aici, te focusezi pe lumea dincolo, pe moartea, transformare. Și aici poate să fie foarte ușor corupt un om dacă începe să devină hapsân cu energeticul. Uh, Vezi energia ca bani, nu ca banii ceilalți. Vrei energie mai multă. Vrei să fii și mai mult, să ai și mai mult, dar din energie. Și atunci să stăpânești mai mult, să faci mai multe, să-L primești mai mult pe Dumnezeu. E pur și simplu redirecționarea a privirii, fiindcă de fapt este același lucru într-un fel. Nevoia dinăuntru e aceeași. Dacă, da. Un sfânt e o monetă energetică. Cine o bate și ce dobândă are? Stai să văd metaforic cum se aplică practic și în energetic. Deci, un sfânt este o monedă. Energetic. Da, da, da. Uite, am găsit programul ăsta, unii dar în cazul națiunilor, societății, adică e o nevoie de anumite programe și atunci să faci schimbul ăsta cu anumiți oameni și devin atunci monezi. Cine este bătută, e un proces foarte lung de care trebuie să ținem cont, de energiile de sub care lucrează, care de fapt pornește în fiecare om câte ceva, o anumită dorință, dar vorbim de dorințe, suferințe, lucruri foarte joase
Nu minunate, fiindcă în momentul în care te simți minunat, n-ai nevoie de nimic. Și atunci presupune că oamenii ăia din societatea respectivă au trecut prin război, prin foamete, prin ciumă, prin holeră, prin toate lucrurile astea, ca să poți să creezi energetic nevoia să se facă schimbul, să devină monedă acel sfânt. Și portal, de fapt. Moneda este un portal. De asta are și două fețe moneda. uh, Primești programul de dualitate, față verso, întuneric, lumină. Cine o bate, la primă vedere am putea spune că oamenii, cei care au nevoie, care au făcut nevoia, dar dacă te duci și investighezi, atunci ai să vezi că sunt forțele de dedesubt guvernate, cei care conduc lumea, entitățile, zeii mulți iubiți, care au nevoie să se hrănească și să mențină întreaga iluzie aici. Vezi cum lanțul sfinților formează un colier pe gâtul unui egregor uriaș. Um, da, Vreau ca ok, această conștientizare să fie transmisă tuturor. Formăm o sferă energetică din vibrația sursei primordiale. 1, 2, 3. O informăm cu rezultate acestei sesiuni de investigație. da, Și la 3 o expediem, mărindu-și diametru exact la așa era. maxim 1, 2 și 3. Ok, o cuprins întreaga planetă ca cu o bombă atomică, așa, și o primit-o fiecare în piept. O parte o resping, o parte o analizează, o parte se bucură, o primesc. Dar până și cei care cumva o resping, țin bila sfera în preajma lor, în structurile lor, Pentru ziua când sunt pregătiți. când masa critică de conștiință va deveni reală. Sunt peste 4 milioane care au primit-o cu bună dispoziție. Bine, Cristina, am ajuns la finele sesiunii. Acum la 3 ne deconectăm de la toți, la toate canalele informaționale la care am fost conectați. Ne ștergem toate urmele și amprente energetice de peste tot. 1, 2 și 3. Acum deschid un flux energetic din sursa primordială care va elimina toate rezidurile informaționale străine din câmpurile noastre și ne va energetiza la maxim. 1, 2 și 3. Acum pregătește să revii treptat în starea de veche, proaspătă și plină de energie, acolo de unde ai plecat. Număr de la 1 la 5, iar tu îi permiți minții să se trezească clară și concentrată. 1. Simți cum conștiința începe să se lărgească. 2. Corpul tău devine mai ușor, mai prezent. 3. Auzul și senzațiile fizice se intensifică. 4. Gândurile tale sunt limpezi, ca după un somn odihnitor. Și 5. Deschizi ochii, complectrează cu o stare internă de calm și vitalitate, reîncărcată de posibilități. Cristina, bine ai revenit. Cum te simți? Bine. Bine. Dragi exploratori ai inconștientului, am ajuns la finalul acestei călătorii extraordinare prin straturile timpului și ale memoriei ascunse. Vă mulțumim din suflet pentru prezență și reacțiile voastre la informațiile surprinzătoare dezvăluite astăzi.
Fiecare comentariu, like și share ne ajută să ducem investigațiile mai departe. Sincere mulțumiri Cristinei, ale cărui talent și deschidere a făcut posibil această experiență fascinantă. Dacă ați fost întregat de ceea ce ați văzut, nu uitați să vă abonați și activați clopoțelul de notificări pentru a nu pierde următoarele sesiuni. Până data viitoare rămâneți curioși și deschiși la misteriile pe care mintea noastră le poate dezvălui. Vă răm liniște și descoperiri interioare. La revedere! Numai bine!